Salut băieți, am revenit și eu cu colecția mea finală de petarde și artificii 2020-2021. Să începem. Pentru început avem așa două pachete de Rotacec, titreze de la clasă, le știți cu toții. O să le așez la final și pe aia le fac o poză. Aici am niște fluturașe să-i plin. Aici am o bucată. Acum aici am un pachet de fumigene. Încă 3 bucăți. Și să începem cu petardele acum. Nu, stați așa. Mai am două de-astea de stălți de brad de la Classic. Băi, sunt frumoase. Să încep cu petardele. Am așa. Unde le-am pus? Un pachet de RC1, da? Un pachet. Două de Piccolo de la Tropic sunt astea. Mai am așa. Una. Două. 3 pachete de Piccolo de la Iorghe. Băi, cred că astea bubuie foarte bine. Îmi plac. O să mai cumpăr și la anul, dar stai ajung și astea. Mai am aici un pachet. 5 pachete de mini one shot-uri de-astea. Băi, sunt faine și astea, chiar îmi plac. Pocnesc chiar bine, ca un Piccolo așa. Acum începe la ceva mai tare. Adică ceva, hai să terminăm cu astea. Mai avem un pachet de petarde cu 3 focuri. La Pyroman. Băi, s-aud bine, chiar am dat una pe seară, chiar îmi place. Acum avem două pachete de, fiți atenți. Cică Triangle, stați așa. Deci două pachete. Băi, ce am găsit eu într-un ăsta. Băi, deci e vrăjal. Aici are o petardă. Deci o să-i fiți la aici. Deci aici are o petardă, să vă zic eu. Să vedeți că e o petardă. Da, acum ce să fac? Asta e. O să desfac eu unul să vă arăt, dar nu acum, când îi face test. Băi, dar să știi că stau destul de bine. Acum, una peste alta, pocnesc destul de decent. Acum nu ce să le fac. Haide, mă. Așa. Acum, avem aici două pachete de Uzi la Cometa. Le știți cu toți pe astea. Așa. Asta de parcă le așez acum dacă e ceva. Hai că dacă e. Deci, am aici două pachete de FS3-uri de la Fire Show de 3,5 grame. Care sunt decente, după părerea mea, adică nu sunt wow, dar îți merită bani. Zic eu. Mai avem aici ceva mai tare ca FS3-ul. Dacă pot să le așez, da. Un pachet de TP2 de la Tropic de 3 grame. Băi, bubuie mai tare ca FS3-ul, n-ai ce să-i zici. Continuare. Mai am așa. Avem una. Stați puțin așa. Două. 3 pachete de Dumbum original de 5,5 grame. Astea sunt favoritele mele, îmi plac. La nebunie. Bă, era de tot. Le vibrează pământii. Așa. Continuare. Mai avem aici 8 bucăți de PS5 șarul de la Funke 7 grame. Și astea sunt blană, tată. N-ai ce să le zici. Continuare. Mai avem aici pachet de Torpedo. N-am testat încă, dar urmează acum, nu știu când. O să apară și test pe canal, stați geană pe aici. În continuare. Să începem la artificii, am cam terminat cu petardele. Avem așa două Typhoon Salut de la Pyro Moravia. Calibru 25 mm, lovitură de titanium Salut. Da, le punem aici. Așa. Continuare avem, dați așa că acum vin bananele astea. 6 banane de la Fire Show. Da, calibru 30, n-am testat, dar sper să facă frumos. Uitați, le-am desfăcut eu ăla din capăt.
Pentru că așa le fac la toate și au alt efect, nu știu. Parcă oricum se duc mai sus, nu știu, părerea mea. Sunt mai faine așa. O să vedeți dacă încercați. Așa. În continuare. Avem... Băi, dar stați mă că eu n-am terminat cu petardele, mă. Stați puțin așa. Deci mai am aici setul ăsta de single shot-uri. De la Classic Signature Range. Așa. Hai că o pun aici ca să nu mai le desfac. Așa. La petarde mai le-am pe astea. 9 bucăți de scrim, 3 de 5G, un silver flower, brichedele. Așa. Aici am așa. Am ceva mai tare. Avem 2 bucăți de Shock Bulldog, 18 grame. De la ceva Arpi, uitați. Arpi. Cred că Cehia, nu știu de unde sunt așa, dar... Așa. Și mai avem aici ceva, piesa de rezistență, să zicem așa. Avem o Cobra 6, 2G, 28 de grame. Da, uitați, categoria F4 de risc. N-am avut niciodată, sper să facă bine, din ce am văzut pe YouTube, rupe. Adică e varianta fără flamă. Uitați. Pentru că are 2 genuțele de la ce, dar Super Cobra 6 normal are flamă, dar nu contează bube, nu contează ce face. Așa. Și continuăm la baterii. O baterie Noisy de 16 focuri, calibru 20. Stați puțin că e greu. O baterie Cajospeza 16 focuri, calibru 20. O baterie Venus, calibru 20, 25 de focuri. Cea mai mare baterie, o baterie Colorful, 49 de focuri, calibru de 20. Are fitilul principal și fitilul de rezervă. Da, băieți, și cam asta a fost colecția mea pe anul acesta. Uitați, dacă v-a plăcut, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați și mie un like, să vă abonați și na, toate cele bune. Crăciun fericit! Bye, bye!